Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit la o emisiune unică și pe care nu am mai trăit-o, nu am mai avut-o până acum în YouTube și nicăieri în altă parte. Este o emisiune specială pentru că avem un invitat special. Nu am mai făcut până acum o astfel de imersiune, de interviu cu un om căruia în acest moment nu îi pot divulga identitatea și aș prefera pentru și viața sa privată, cât și pentru viața noastră să rămână încă sub anonimat, pentru că mesajele pe care acest domn distins în suflet le aduce vor avea un impact și au deja un impact asupra mai multor oameni consacrați, oameni cu diverse beneficii sociale, oameni cu diverse puteri în societate, care au, să spun, au beneficiat de rugăciunile, de ofrandele, de gândurile, de iubirea acestui domn distins pe care îl vom numi astăzi și este numit din planul subtil Bartolomeu. Bartolomeu este o ființă umană pe care am întâlnit-o și am primit multe confirmări și de la alți oameni asupra lui. Ei bine, motivul pentru care noi facem această emisiune astăzi este că Bartolomeu, slujitorul lui Dumnezeu, are un mesaj pentru noi. Ei bine, acest mesaj o să-l descoperim împreună în această oră, până la aproximativ la 9:35 și în cazul în care sunt întrebări pe care le aveți despre această slujire pe care noi toți o facem spre și în puterea lui Dumnezeu, ei bine, aici este locul. Bartolomeu și-a dezvoltat mai multe capacități interioare și a primit foarte multe semnale pe care eu o să le pun în această seară pentru voi pe ecran și o să le dezvălui. Aceste mesaje sunt venite din planul subtil și nu aparțin lui. El le primește și le oferă cu toată inima, cu toată puterea, cu toată deschiderea către oamenii care sunt în acceptarea să primească. Ei bine, avem pentru voi acest plan subtil, rugăciunea, iubirea conștientă, câteva idei principale de la care o să plecăm discuția noastră și aș ruga, în cazul în care aveți pe parcursul acestei emisiuni orice fel de interes să cunoașteți mai multe, orice fel de întrebări le puteți scrie în chat, în YouTube și de acolo le vom lua. Acum, pentru cine își dorește să descopere mai mult despre cine este slujitorul lui Dumnezeu Bartolomeu, să stea, să se uite la această emisiune până la final, pentru că vom lua toate lucrurile pe care el le-a transmis și mi le-a transmis, atât pentru România, cât și pentru voi. Ei bine, o să începem cu primul lucru. Bartolomeu, bună seara! Bună seara! De ce Bartolomeu și de ce slujitorul lui Dumnezeu? Din anul 2014, Iisus Hristos a venit în casa unde locuiam și m-a numit slujitorul său. Dar înainte cu 3 ani de zile, 3-4 ani de zile, în anul 2010, am primit un mesaj pe un telefon vechi, 16 martie 2035. Și la 3 zile am început să primesc mesaje care mi erau atribuite mie, le primeam pe timp de noapte. Și într-unul dintre mesaje a fost: viața ta depinde de tine. Eu SRL. A doua noapte am primit același mesaj și cu o mână care mi-a arătat tot timpul spre mine. Viața ta depinde de tine. Eu SRL. A doua zi merg împreună cu soția la un magazin
și când la raionul de carte intrăm, deschide soția o carte și zice viața ta depinde de tine, eu să le zice, uite mesajele tale care le-ai primit. Și atunci am simțit așa o tresărire în mine. Și treaptă cu treaptă, zi de zi, am început să primesc niște mesaje cu totul speciale. Imediat am plecat, ne-am deplasat în Franța, că aveam un job și am început să primesc niște mesaje, într-adevăr, cu totul speciale. Și la fiecare mesaj care îl primeam, îl transmiteam, că așa primeam instrucțiunile, să-l transmit cuiva, unui martor. Și primul mesaj a fost un avion va cădea cât de curând. La 3 săptămâni, deci m-am dus la prietenul acela, se numește Jean-Luc, chiar poate fi sunat dacă cineva dorește să-l spune, și am explicat mesajul care l-am primit. La 3 săptămâni, fix, vine și îmi bate în geam, zice, ai auzit ce s-a întâmplat? Ai auzit ce au întâmplat avionul, președintele Poloniei a căzut. Președintele Poloniei a decedat. S-a uitat la mine, m-a privit de sus până jos și mi-a zis, zice, dar cine ești tu? Păi zic, sunt o ființă umană ca și tine. La un moment dat primesc un mesaj într-o zi de duminică și îmi spune, soarele și-a schimbat polaritatea. Merg la vecinul și spune, uite ce s-a întâmplat, soarele și-a schimbat polaritatea. L-a blocat. Și la o săptămână, deci, într-o zi de sâmbătă, vine din nou la mine și îmi bate în ușă și zice, vine să spun ceva special. Ce uite ce a anunțat asta, ce a anunțat? Acum 6 zile soarele și-a schimbat polaritatea. Ești mai rapid decât NASA. Zice, se întâmplă. Zice, trebuie să-mi spui cine ești. Zic, mai mult de atâta nu știu. Asta era în 2010-2011, cam așa. Și au început să vină mesajele. A venit și mesajul cu tsunami din Japonia. Atunci l-a speriat acel vecin al meu. A zis, nu, tu ești cel ales, tu știi lucrurile dinainte. Da. Și în anul 2014 a coborât într-o seară, deci primeam mesajele în timpul zilei, deci în stare de veche, deci eram treaz. Și îmi spune, zice, nu te teme, noi suntem aici, conștiința ta și a planetei Pământ se va modifica. Zic, am înțeles, mulțumesc. Asta a fost în anul 2013 și în anul 2014, cred că așa sunt datele sau dacă nu, chiar ambele în 2014 îmi spune, zice, am văzut o lumină care a pătruns prin casă, atunci am început efectiv să tremur. Deci era o lumină atât de puternică, un alb strălucitor, la un moment dat a început să miște lucrurile în casă. Și zice, nu te teme. De astăzi înainte te numesc slujitorul meu. Atunci efectiv am început să tremur. Deci tot corpul, pentru că lumina aceea avea o vibrație foarte înaltă. Și după aceea a plecat. Și în anul... Ascult. Ca un factor, adică să plecăm de la un punct pentru oameni, pentru că tu ai spus cronologia unor evenimente ca mesaje pe care le-ai primit și ele practic ți-au transmis ție că ai o responsabilitate, o asumare de dus, o cruce de dus pentru România și nu doar. Știu din surse verificate că ai susținut un grup de oameni de diferite categorii sociale care sunt oameni importanți ai societății din România prin acte de generozitate, de rugăciune și de evlavie față de planul subtil și aceștia au avut rezultate. Evident că nu vom da nume sau nu vom pune degetul pe cine ai făcut acest lucru. Eu știu astfel de oameni
Și vreau să te întreb cu ce scop ai făcut aceste lucruri pentru oamenii care au avut nevoie, oameni cu o anvergură socială din România. Și nu doar din România, cât și din alte părți ale lumii. Da. Când încep să, când, când încep să urci treptele, că evoluția conștiinței ființei umane este în trepte. Când încep să urci 10 ani, deci încep să urci treptele cunoașterii și treci prin toate cele 12 porți, deci te-a ajutat, am fost ajutat de... La un moment dat, primești mesajul telepatic sau îl vezi persoana din față, ființa umană din fața ta și simți că are nevoie de ajutor. Deci totul se transmite telepatic. Acum pot să spun că, trăind aceste lucruri, deci mă uit la o ființă umană, mi-apare în fața mea o ființă umană și spun, chiar și soții îi spun, această ființă are problema aceasta, trebuie să fie ajutată. Și imediat deci, simt o vibrație în tot corpul și mi se transmite mesajul ce trebuie să fac pentru acea ființă. Dar mi se transmite din punct de vedere al conștiinței. Prin conștiință nu mi se transmite ceva, un mesaj verbal. Eram la mii de kilometri distanță, am văzut odată un ecran de calculator și spun soției, zic că această ființă umană va deveni conducătorul României libere. Și păi cum libere? Păi zic că în ziua de această țară, România, va deveni liberă. Și am început, cum știu lucrurile să le fac, să realizez aceste... E o lucrare specială, să numește, nu rugăciunea doar, e o lucrare specială. Și după un timp contactez această ființă umană, îi spun cine, secretarul lor, cine era acolo, îi spun cine sunt și se blochează tot. Ce nu se poate. Ce a greșit numărul. Cine sunteți? I-am explicat cine sunt, zice, vă sunăm noi. Și în 10 minute m-a sunat ființa umană care o căutam. Și bineînțeles, pot să vorbesc. Da. Și în 45 de minute ne-am întâlnit. 50 de minute. A zis așa ceva, nu mi s-a întâmplat niciodată. Și am explicat cine sunt și că au fost blocat. Da, este misiunea. Este o misiune specială, o lucrare specială pentru această țară. Da? Și când această ființă umană a fost aleasă din planul subtil, conducătorul României libere, la 5 zile mi s-a spus, zice, ai o misiune specială de făcut pentru această țară și pentru umanitate. Pe care trebuie să ajut la eliberarea României și salvarea ei și prin ea vom intra și vom salva umanitatea. Păi zic eu, ce da, tu ești alesul. Zic, bine, am înțeles. Și ce trebuie să fac? Și mi-au transmis mesajul ce trebuie să fac. E o rugăciune specială. Când am început să fac această rugăciune, care eu o știam deja, timp de 3 săptămâni tremuram. Nu puteam să o spun, aveam niște emoții atât de mari, parcă eram la început. Și chiar m-a întrebat soția, zice, dar de ce aprins lumina? Păi zic, nu știu rugăciunea. Cum adică vă spui de atâția ani și nu știi? Păi zic, am niște emoții foarte mari. Și atunci am văzut ce s-a întâmplat în România la începutul. Mi s-a arătat. Bartolomeu, vreau să te întreb, acest plan subtil de care menționezi, ce este și prin ce îl cunoaștem noi? Noi, ființele umane, nu putem să-l cunoaștem, că nu îl cunoaștem nici pe al nostru. Deci, fiecare planetă, deci luăm în special planeta noastră, planeta pe care noi locuim, planeta Pământ. Planeta Pământ are 2 planuri. Planul unde suntem noi este planul material, unde trăim noi cu tot ce se vede, și celălalt este planul subtil, unde trăiesc ființele de lumină care conduc această planetă și Iisus Hristos, care în anul 2014 a coborât ca să ajute la schimbarea, la eliberarea și la salvarea și eliberarea planetei Pământ.
Deci, în acest plan, noi îl vizităm, deci toate spiritele acestui pământ, doar când ne separăm de corpul fizic, adică, între ghilimele, moartea. Pentru că planul subtil are un nivel de vibrație de peste 1000 de unități. Dar o ființă umană care este pregătită, în cazul meu de față, care este pregătită, mi se dă accesul, deci după 13 ani mi s-a dat accesul să merg acolo sus. Încă nu am o problemă de sănătate care încă nu s-a vindecat. Dar când sunt vindecat total, am dreptul să stau acolo. Să-mi fac casa acolo și să cobor în planul material al pământului de câte ori este nevoie pentru mine pe acest pământ. Deci, în acest plan spiritual stau ființele de lumină, stau spiritele care pleacă, sunt pe diferite niveluri. Spiritele care ies din corp și se duc acolo stau la primul nivel. De la nivelul 2 și 3 merg doar spiritele înalte, care au ajuns la o evoluție, care au fost alese și au ajuns la un nivel de evoluție înalt. De la etajul 2 și 3 începi să cunoști, ți se deschide, ești primit la cursurile pentru a căuta înțelepciune. Sunt doar câteva ființe umane pe această, printre care și eu, Bartolomeu, slujitorul lui Dumnezeu. Spune-mi, te rog, pentru că oamenii întreabă în YouTube, Bartolomeu este unul din discipolii, din oamenii apropiați lui Iisus Hristos. Este același Bartolomeu pe care noi îl cunoaștem din... Suntem slujitori, nu suntem discipoli, nu suntem servitori. Am avut mai multe reîncarnări pe acest pământ, în această țară. Am fost pe timpul lui Burebis, am fost pe timpul lui Decebal, am fost pe timpul Ștefan cel Mare. Da. Eu sunt slujitorul lui Iisus Hristos. Noi suntem 12 plus 1. Ființele umane și cei care conduc momentan această planetă spun că Iisus Hristos are 12, nu, suntem 13. De asta, în America, cifra 13 este evitată și în alte țări din lume. Deci, cifra 13 este esența puterii. Și ziua 13 a fiecarei luni este cea mai puternică zi din lună. Am putea să vorbim puțin despre aceste ființe lucrători în lumină. Cum lucrează ei? Cine sunt? Păi, acele ființe umane conștiente, ridicați, care au ajuns să iubească cu iubirea supremă pe Iisus Hristos. Când o ființă umană ajunge să iubească pe Iisus Hristos cu iubirea supremă, este la cel mai înalt nivel al conștiinței. Deci, în primul rând, pentru dușmanul tău, deci pentru mine această etapă a durat un ciclu solar. Deci un ciclu solar are 11 ani. În timp de 11 ani eu am fost pregătit, am urcat toate treptele și am ajuns la acest nivel, am primit iubirea supremă. Da? Întâlnit definitiv de viața materială. Materială o trăiesc doar ca să exist ca ființă umană. Pentru că cei care lucrează cu lumina sunt superiori materiei. Deci eu sunt unul dintre cei care mă să mă feresc de bani, să mă feresc. Am avut multe ocazii care mi s-a spus, nu te duce acolo, nu
Când, să zic așa, lucram să rabzi. Ești venit pe pământ, trebuie să rabzi. Ca să ajungi la nivelurile superioare, trebuie să rabzi. Și zic, am înțeles. Deci, și primești dreptul să fii lucrător în lumină când ei te învață cum să lucrezi, să realizezi vindecare pe tine însuți și pe ființele de lângă tine. Deci toate ființele pe acest pământ, că suntem nemți, ruși, azi de lumină, când mergem acolo, a trăit în Italia, că a trăit în America, toți suntem frați de lumină. Și tu pentru mine, pentru oricine, toate vindecările care le-am făcut în pură iubire. Fiecare ființă umană, când primește, de exemplu, vindecare, prin lumină, ea trebuie să vină să recompenseze munca aceea care se dă. Altfel nu se realizează vindecarea 100%. Foarte mult par. Eu nu-i caut. N-am venit pe pământ să caut. Eu am venit să ajut oameni. Dacă vor bine, dacă nu vor, iară bine. De exemplu, primul ministru al Slovaciei, Robert Fico, chiar în ziua când a avut accidentul, am văzut știrea, mi s-a transmis ce să fac, mi s-a spus, m-am rugat 2 zile, după aia mi s-a spus, roagă-te doar noaptea, că are o problemă foarte mare. Are o energie negativă în el cât pentru un batalion. Atentatul. Preiau această știre să zic, nu, n-a fost împușcat de nu știu cine spuneai, de americani, nu, cauza energiei negative. Când energia negativă coboară pe banda neagră, tu îi întâlnești pe acele ființe umane care sunt ca tine, care caută doar moartea. Și după 14 zile, a 6-a noapte, la ora 2, după ce am terminat această lucrare pentru el, mi s-a spus că starea de sănătate a lui Robert Fico a început să amelioreze. Am dat știrea pe Facebook-ul lui la ora 7:30, n-am vrut să o dau noapte. Și la ora 14:30 au anunțat primul ziar din Franța că starea de sănătate, au anunțat spitalul că starea de sănătate a lui Robert Fico a început să amelioreze. Și au rămas uimiți ce repede s-a realizat. Dar ființele umane sunt inconștiente, nu realizează că fără lumină nu poate să trăiască. Bartolomeu, aș vrea să facem... Fiecare ființă umană, când ajunge la un nivel de vibrație înalt, Alo? Alo? Da, te ascult. Te rog. Nu aud. Gata, nu s-auzea. Te rog, continuă. Deci, fiecare ființă umană care este pregătită, deci pregătirea ființei umane vine prin rațiunea proprie și prin dorință să se unească cu Iisus Hristos. Nu este forțat de nimeni. Nu vine Dumnezeu să te forțeze. Deci, noi trebuie să-L căutăm pe Iisus Hristos. Și când începem să urcăm treptele cunoașterii față în față, așa se întâmplă și când primești mesajele. Îți spune ce să faci, cum să faci, cum să te oprești din aia. Primești discernământul. Când primești discernământul, viața se schimbă la 180 de grade. Văd lucrurile de înainte. Când îmi spune, de exemplu, s-a întâmplat un accident de trecute, m-a oprit, zice, oprește-te. Am oprit mașina. Și vine un polițist și zic, ce s-a întâmplat? Și domnule, a fost un accident. Dar de ce să stați aici pe dreapta? Aia zic, nu am stat și eu aici să mai treacă mașinile. Soția știe lucrurile astea, nu mai pune întrebări. Da? Deci, ființele umane nu au discernământul. Când nu ai discernământ, este un fel de vibrație în conștiință. Adică nu poți să fii anunțat dacă nu ești pe același nivel de vibrație. Și atunci, toți care sunt pe lângă tine, toate ființele de lumină, ei
ca pe tine, ființă umană, să poate să te trezească, să doarmă. Bă. Așa stau lucrurile cu ființele umane și cu ființele de lumină. Deci, mai revin o dată, mai explic. Ei se învață să ajungi să realizăm vindecări la distanță. Vindecarea la distanță se realizează. Tu, ființă umană, care te rogi pentru ființa respectivă, dar e o lucrare, e o rugăciune specială, trebuie să fii pregătit 100%, și rugăciunea, deci vibrația, o preiau ființele de lumină și o transmit lui Iisus Hristos. Și se realizează vindecarea. Dar ființa umană pentru care faci vindecarea trebuie să se îndeplinească unele condiții. Numai dacă este în comă. În comă este mult mai ușor. Acolo nici că nu face și atunci realizarea vindecării se produce mult mai repede. Am atât. Altceva n-am, nu știu să mai spun. Sper că au înțeles toate ființele umane care ascultă. Bartolomeu, există mai multe perioade în care nu se aude, se oprește sunetul, există o conexiune destul de slabă și nu știu cum să remediem acest lucru, pentru că mulți oameni s-au plâns că nu se aude bine deloc. Și nu știu dacă să continuăm în acest demers sau să îmbunătățim calitatea și să facem altă dată emisiunea cum trebuie, pentru că mulți nu au auzit totul din ceea ce tu ai spus. Eu am auzit, însă mulți oameni nu au auzit. Și... Păi hai să pregătim în altă dată, să pregătim și calculatorul ăsta, că le-am dat pe toate, le mai am pe ăsta, să pregătim, dar să facem dinainte ca să fim la ora emisiunii, să fim 100% pregătiți. Să nu se mai întâmple. Da, sunt de acord. Deci în clipa de față există pauze între cuvintele pe care tu le folosești și uneori se încetinește ritmul conversației tale și după care, din cauza internetului sau a benzii, a conexiunii, după aia se accelerează și nu există o coerență, nu se aude bine. Dacă nu, propunerea mea ar fi să revenim și să facem emisiunea cu sunetul corect, pentru că nu... Bineînțeles, informația, vibrația trebuie să ajungă în conștiința fiecărei ființe umane ca să poată să înțeleagă și să poată să realizeze această misiune corectă. Bun. Oamenii spun că acum se aude. Vreau să te întreb, ai afirmat la un moment dat că înțelepciunea nu se găsește în cărți, se găsește în esența vieții. La ce te referi? Deci, toate aceste întrebări care mi le vin din planul subțin întrebare și mi-a spus așa: cărțile, nici Biblia n-a produs nimic pe planeta Pământ pentru umanitate. Rezultatul se vede. Dacă nu era intervenția lui Iisus Hristos și a ființelor de lumină, umanitatea părăsea acest plan. Da? Să ne înțelegem. Deci dacă nici Biblia nu spune adevărul, sunt foarte multe cărți pe care nu explică, care nu realizează adevărul, care nu le explică în esență, că tot este o esență. Da? Așa. Tot ce facem noi pe acest pământ, să vede rezultatul. Deci nu putem să păcălim, că facem, că trecem. Nu. Tot rezultatul acestei vieți ale noastre este în aparență. Da? Noi, ca să ajungem să ajungem la înțelepciune, noi trebuie să căutăm în tot ceea ce gândim și tot ceea ce facem, să căutăm esența vieții. Orice lucru care viață, care noi, care o mâncăm și aerul care îl respirăm, ele sunt toxice. Aerul, apa și alimentele și conștiința noastră sunt toxice. Dacă noi nu facem atenție, noi nu vrem să realizăm lucrurile ce mâncăm, noi ne îmbolnăvim treaptă cu treaptă. Că această planetă este creată perfect. Iisus Hristos a creat, mi-a spus-o în față, cum îți spun eu ție. Mi-a spus așa:
toate spiritele acestei planete și în tot cosmosul sunt create perfect. Doar că ființa umană în fiecare întrupare, în reîncarnare, a început să diminueze, a început să-și piardă din esență și a început să își afecteze propriul spirit și conștiință. Și la un moment dat ne pierdem. Adică linia adevărului este la 100 de metri în dreapta noastră și noi suntem, deci, 50 de metri, 60, și pierdem treaptă cu treaptă, treaptă cu treaptă, treaptă cu treaptă. Și nu găsim, în esența vieții noastre de zi cu zi, în tot ce facem, să scriem, să citim, nu găsim adevărul într-o carte. Poate într-o carte le explică adevărul, dar ființele umane, nemai având nivelul de discernământ, nu-l văd. Da? Mergem la muncă. Toată lumea muncește pe acest pământ, mai mult decât trebuie, da? Mergem la muncă, dar noi facem o muncă ca niște roboți. Deci noi mergem la muncă, ce să facem? În primul rând, eu am dat răspunsul ăsta în Franța, când erau 1000 de ani și acolo. Și când au zis, aș zice așa ceva, n-am auzit. Mergem la muncă să evoluăm noi ca ființe umane, conștiința noastră să se evolueze. Și după aia noi realizăm un produs pentru fabrica respectivă, pentru societatea respectivă. Dacă noi nu conștientizăm aceste lucruri, noi mergem precum roboți. Și conștiința noastră, cum a spus Iisus Hristos, a ajuns la cel mai jos nivel. Zice, de peste 150 de ani, repetați aceleași lucruri. Nu aveți cum să evoluați. Sunteți penibili. Deci noi facem pe fiecare aceleași lucruri. Bartolomeu, te rog să facem o scurtă sinteză. Deci, acum se aude ceea ce vorbești, dar totuși mai sunt întreruperi. O să facem o scurtă sinteză. Tu ai început să primești în ultimii ani mai multe mesaje din planul subtil și ai ajutat la vindecarea și la expansiunea spirituală a unor ființe umane. În acest moment, ai pomenit și ai spus de România că ea a fost salvată și că a ajutat la salvarea umanității. Care este... A fost eliberat... Da, pardon, continuă. Care este această salvare a umanității care se face prin România și cum a fost ea eliberată? Păi, deci, de la nivel subtil nu se putea... Deci, toată umanitatea, toată planeta Pământ trăiește într-o hologramă. Deci, până am fost acolo sus, asta mi s-a spus. Nivelul vostru, nivelul de vibrație, nivelul de energie al planetei Pământ este foarte jos, pentru că ființele umane au uitat să-i ceară lui Iisus Hristos lumina. Este gratis, să zice, de ce nu o cereți? Ființele care au distrus esența vieții pe Pământ luptă cu... au primit energia negativă, deci ajutor. Voi nu vreți să luptați, să ieșiți din acesta. Cereți lumina lui Iisus Hristos. Este gratuit. Cu cât cereți mai multă lumină pe pământ, având mai multă lumină, contrabalansați întunericul. Dar acest lucru deziderat a dispărut din conștiința voastră, pentru că ați refuzat lupta să deveniți conștienți. Și când Iisus Hristos, când au coborât pe pământ, deci în eter, i-au luat în cosmos, i-au luat în 2013, au terminat cu ființele care dețineau controlul planetei Pământ, Satana, și ei au coborât în planul subtil al Pământului, atunci au venit către mine, deci pe ceilalți frații ai mei i-au ridicat. Eu am fost singurul care am refuzat plecarea. Am avut probleme foarte mari ca ființă umană. Mi s-a întâmplat lucruri, adică eu am plătit niște lucruri foarte grave. Am scris o carte, cu cineva, cu planul subtil, am cerut aprobare și am scris. Și când eu am refuzat, asta mi-au spus așa, zice, trebuie să te pregătești. În ziua când mi-a spus, de astăzi încolo nu mai puști acolo. Și după aia, ușor, aia nu mai faci, aia nu mai faci.
Și soția mea zice, dar cât o să reziști? Păi zic că trebuie să rezist. Că de murit n-am pus să mor. Da, și am început să rezist. Ce mi-a spus? Zice, de când ne cunoaștem de 17-18 ani, zice, te-ai schimbat la 183. Pe 27 României a fost ales în planul subiectiv. Mi-a spus numele. Deci era ființa umană care eu realizam lucrarea pentru ea. Și după aia, la 5 zile, mi-a spus, zice, ai de realizat o misiune specială. Viața acestei planete depinde de tine. Și mi s-a spus ce să fac pentru România. Și mi s-a spus așa, zice, trebuie să te rogi pentru România să fie eliberate de toate războaiele și de toate luptele care au fost pe acest pământ. Și să te rogi pentru eliberarea la toți conducătorii care au fost uciși. Și la tot poporul. Astăzi revine ție. Și ce dai drumul. Și mi-a spus să mă rog, deci mă rugam noaptea între 12:30 și 3:30, 4, mă rugam la 6 dimineața, mă rugam la 12 ziua și mă rugam seara. Da, și la un moment dat îmi venea și îmi spunea, zice, roagă-te, viața acestei planete depinde de tine. Păi zic, ce să mai fac mai mult, că nu mai pot. Mergând așa, la un moment dat, am văzut cum animale preistorice intrau în pământul ăsta, erau satan, adică era energia negativă, după aia am văzut cum a început după sâmbăta morților să apară și când eu nu putea, aia venea lumina și soția zice, dar cine te-a dâmpat acolo? Păi zic, lumina. Și mă lua de fiecare dată și mă ducea. Și făceam. Și pe 12 iulie, tu minte, și acum la ora 12:30, primesc un mesaj care pe mine, ca ființă umană, m-a cutremurat. Nu pentru mine că eu o să dispar. Și pentru umanitate. Zice, va avea loc un tremur pe tot pământul, la o intensitate, și zic, ce rost mai atunci să fac atât? Și mi-a schimbat așa puțin starea, dar nu m-a afectat în planul subtil al meu. Și am început. Și pe fiecare noapte aproape îmi spunea, roagă-te, de tine depinde această viață. Și la un moment dat, când s-a apropiat zilele alea, că la 3 luni se întâmplă, era programat acest cu tremur, pe 14 octombrie, la ora 10:10. Și mi-a spus așa, zice, cine minte ce spunem noi? Fii atent. Îmi zic, spuneți. Dacă nu se realizează această lucrare, vei vedea ce diferențe va fi în țara unde tu ai loc. Și restul țării, și restul planetei. Păi o să fie șterși. Voi, țara asta o să rămână. Păi zic, dar cum văd eu lucrurile astea? Dacă sunt pe pământ, cum să mă ridic eu? Zice, nu, tu și familia ta sunteți aleși. Vă vom ridica. Vine nava și vă ia. Păi și zice, cum văd? Păi ți arătăm noi de sus. Atunci mi-a dat așa o... Și pe data de 12 octombrie, la ora 12:30, aproape să termin rugăciunea, o rugăciune durea, deci nu există gânduri, nu există absolut nimic. Și mi-a zis, zice, n-ai stat degeaba pe pământul ăsta. Ai realizat lucrarea. Zic, vă mulțumesc. Am ieșit afară, mai aveam emoții, am intrat și la un moment dat îi aud. Am revenit și am mulțumit pentru realizarea lucrării. Vreau să mulțumesc din iubire. Și îmi zice, și coboară, erau niște ființe, așa, de vreo 10 metri. Și zice, uite ce facem cu el? Și unul dintre ei zice, păi ce să facem? Trebuie să aprindem lumina în el, care e lumina. Și de atunci am lăsat și am început să-mi continui să merg înainte cu lucrurile care le-am de făcut. Și după aia ne-a arătat cu
Cum să vindec pe ăla, cum să-l vindec pe ăla, cum să-l fac pe ăla, mi-a arătat cine a fost ăla în viața trecută, mi-a arătat spirite, cine este Decebal, cine este Ștefan cel Mare, cine este Mihai Eminescu, cine este Cornelia Zelea Codreanu, cine este... Deci i-a arătat pe toți unde sunt în lumea asta. Și zice, nu te teme. Când vine evenimentul, toate aceste spirite vor fi trezite și se vor alătura celui care a fost ales conducătorul României și această țară va afla adevărul cine este. Zic, vă mulțumesc. Ce rămâi liniștit și lucrează în continuare. Aș vrea să vorbim puțin, Bartolomeu, aș vrea să vorbim... Aș vrea să vorbim puțin despre vindecarea la distanță, pentru că știu că ai predispoziția, prin darul primit, să faci și asemenea lucrări, prin rugăciune și prin iubirea ta față de oameni. Cum se face vindecarea la distanță? Cum ajunge un om să primească și ce ar trebui să facă un om care este sub rugăciunile tale? Cum să se pună în dispoziția primirii rugăciunilor tale? Deci, în primul rând, orice ființă umană care locuiește pe acest pământ, care are rațiune și dorință și se pregătește, realizează vindecarea sa sau vindecarea familiei, copilului, prietenului sau orice necunoscut. Dar trebuie să ajungă la un nivel de iubire, da? Și să respecte. Cum se realizează vindecarea? Realizarea unei vindecări la distanță, deci eu am realizat o vindecare și în Canada, din România, se realizează, ființa respectivă trebuie să respecte, în primul rând, mâncarea. Mâncarea este prana, trebuie să o respecte, să nu consume alcool. Deci toate ființele care se roagă lui Iisus Hristos nu trebuie să consume alcool, nu trebuie să fumeze, nu trebuie să mănânce carne, nu trebuie să mănânce lactate. Da? Și Iisus Hristos, adică să-L iubești mai mult decât te iubești pe tine. Adică Iisus Hristos să fie în gândurile tale tot timpul, nu doar când te rogi. Eu, ca să mă rog pentru tine, îi spun Iisus Hristos pentru fratele meu, Alexandru Pleșa, și transmit. Da? Și atunci vibrația ta crește. Da? Deci, o realizare a vindecării se face în cel care o realizează, prin ființele de lumină, care preiau vibrația și o transmite lui Iisus Hristos. Și ființa umană care primește, trebuie în primul rând să aibă dorință. Că dacă nu are dorință, nu se vindecă. Și al doilea rând trebuie să respecte niște legi de aur, din punct de vedere al mâncării și al consumului de lichide, deci să consuma doar apă. Da? Și nu se mănâncă mult, nu se mănâncă, deci ca mâncarea care o mănânci, o mâncare 100%, aproape 100% vegetală și cu un indicele glicemic inferior, egal sau mai mic de 55 de unități. Și atunci eu am vindecat pe cineva care era, deci toată planeta o cunoaște, spunea că moare. Nu mai avea nicio șansă, pentru că avea o problemă foarte mare cu cei care plecaseră. Da, care părăsise planul și nu se putea intra decât în rugăciuni speciale. Și când 60 de medici, eu am văzut, ea nu mi-a răspuns încă, dar au început să răspund acum. Și i-a zis un medic, zice, va muri. Au spus 60 de medici care au trecut la capătul ei. Și el a spus așa, zice, nu va muri. Cineva de la distanță i-a făcut vindecare la distanță, nu are cum să moară. Și acum se pregătește să preia din nou concertele. Da? Deci este foarte cunoscută pe toată planeta. Și ea a făcut o declarație care a zis, doctorii m-au vindecat. Și eu am spus așa, dacă doctorii v-au vindecat, de ce pe fratele dumneavoastră nu l-a vindecat, pe soțul dumneavoastră nu l-a vindecat, nepoata dumneavoastră nu l-a vindecat, plecat. Așa. Toate mesajele care eu le transmit când realizez lucrări, eu le primesc și le transmit. Nu vin de la mine. Deci, aceste ființe am trezit spiritul. Spiritul mi-a mulțumit. Deci, ea ca ființă umană, toată umanitatea nu realizează că este inconștient. Dar spiritul
Și ne-a spus, ne-a mulțumit, ce Bartolomeu, îți mulțumesc să mă întâlnesc cu ea, cu ființa umană. Vor reveni în această țară toată planeta. Și o să vadă ei lucrurile cum stau. Asta este cu vindecarea ființei de lucrătorul în lumină poate să facă. Deci, cine vrea să învețe, eu îi învăț cu mare plăcere. Am învățat și trebuie să transmit tot ce învăț. Bartolomeu, ai o generozitate foarte mare și o să continuăm să facem astfel de emisiuni când vom avea și o conexiune mult mai bună decât ceea ce a fost astăzi. Aș mai avea câteva întrebări până când o să închidem. Ai afirmat că Dumnezeu se exprimă întotdeauna prin spiritele înalte. Cum își dă un om, cum își dă o ființă umană seama că Dumnezeu îi vorbește și are un spirit înalt? De exemplu, m-am întâlnit într-una din nopți, că ies din corp, dar nu pot să stau mult din cauza acestui, am eu la problema la picior, încă osul e dislocat. M-am întâlnit pentru prima dată, dar cu dovezi, cu spiritul lui Vladimir Putin. El a venit la mine și mi-a spus așa, zice, de ce tu mă atragi pe mine? Cine ești tu? Păi zic, eu sunt slujitorul lui Iisus Hristos, numele meu este Bartolomeu. Am înțeles. Zice, da, zice, vreau să spun ceva. Rusia față de România are o datorie foarte mare. Eu sunt aici să realizez, să rambursez în totalitate această nedreptate care s-a făcut. Și la o săptămână, printr-un apropiat, nu știu, era directorul lui, era un american, a spus, zice, trebuie să vă dăm pământul înapoi, trebuie să vă dăm bani, trebuie să vă dăm... Nu, a spus multe chestii. Și eu am spus la celui care le pregătesc, care a fost ales conducătorul României. Și zice, am înțeles. Și după aia, zic, vezi, eu spun așa cum se prezintă adevărul. Deci, vreau să fac o afirmație, să spun, da, o afirmație. Vladimir Putin este singurul președinte, el este conducător, nu președinte, că Iisus Hristos pune doar conducător, nu pune președinți, pe acest pământ care este un spirit trezit în conștiință. Care este un spirit trezit în conștiință. Asta este trezit în conștiință, adică el știe cine este. Ok. Vreau să mă asigur că s-a auzit bine. Deci odată ce m-am... Poftim? Vreau să mă asigur că s-a auzit bine, că ai spus că este singurul conducător cu spirit trezit în conștiință. Trezit în conștiință, bineînțeles. Da. Deci, al doilea care mi s-a spus despre, nu l-am întâlnit niciodată spiritul lui, când a făcut puciul acela în America, mi s-a spus de Donald Trump. Da? Adică așteaptă să vedem dacă poate să realizeze schimbarea Donald Trump. Și odată eram într-un avion în Paris, mergeam și întâlnesc acolo un francez, vorbesc cu el, așa, și spun, uite ce se va întâmpla în America. Păi zic, cum știi asta lucrurile înainte? Zic, uite care ceva. Eu ți-am spus, de ce? Zic că a fost cum ți-am spus, zice, da, perfect. Dar cine nu contează de cine sunt. Eu sunt o ființă umană ca voi dați acolo. Deci, mai reactiv o dată aminte întrebarea pe rog. Întrebarea a fost cum știe un om că primește... Cum ființa umană primește mesajul la Iisus Hristos? Da. La un moment dat, deci, ființele umane care sunt alese, care au ajuns la un nivel de conștiință, ele sunt pregătite subtil. Nu-și dau seama. Deci cel care a fost ales conducătorul României, eu l-am întrebat din ce an ai început tu să faci lucrurile astea?
Păi, în 2013. Deci ce am simțit așa, dintr-o dată. Și el mi-a spus, eu pe el, ce am putut să fac pentru această ființă, deci pentru toată România o fac, nu fac doar pentru el. O fac pentru că eu știu cine este țara asta și știu cine a fost, cine va fi și va deveni centrul planetei Pământ. Am reușit, deci, mi s-a și transmis, să urce o clasă superioară. Deci o clasă superioară, adică să depășească pragul de 200 de unică, să ducă spre 300, 400. Este singura ființă umană în această țară care ajunge la nivelul ăsta. Și acum, când ajungi la nivelul ăsta, primești, încep îngerii să se apropie de tine și începe să lucreze cu tine. Te pregătește până să facem trezirea în conștiință. Trezirea o să fie puțin mai bruscă, pentru că nu mai ai timp. Și ființele astea umane, la un moment dat, când ele primesc un ajutor subtil, fără ca să știe, că și el îmi spune, zice, la un moment dat nu spuneam niște lucruri și la un moment dat simțeam că cineva îmi spune să le spun. Și îmi veneau atât de ușor să le spun și le spun. Și zic, cum te simți? Păi zice, am o bucurie în mine că le spun și mă simt mult mai bine. Înainte, oricine mă enerva, dacă îmi zicea că sunt prost sau mă zice, însăream muștar foarte. Dar acum poate să și 100 de ani să mă înjure că nu am nicio treabă. Zice, îți mulțumesc din inimă. Zic, nu cred că poți să mulțumesc din nimeni, că încă n-ai la nivelul ăla. Dar zic, e bine că mulțumești. Da? Deci, acea vindecare s-a produs pentru această ființă, pentru soția lui. Soția lui era în banda de moarte, 3 săptămâni au coborât dintre Dumnezeu și mi-a spus, roagă-te că va muri. A fost prima ființă umană care m-a mutat când stau acolo în pat unde stau eu și într-un fotografia. Separul are atât de multă energie în tine de poate să te omoare, dar sunt lângă tine și nu te lăsăm noi pe tine. Deci ființele umane, că ea refuză viața. E cel mai rău. Că lumina vrea și tu îi spui nu. Asta a făcut ființa asta. A vrut să-și omoare copiii, să-l omoare pe sus. Și eu am intervenit, dar de sus am primit misiunea și am făcut această lucrare. Dar o fac. Că această și putea să fie oricine. Sunt doar ființe umane, sunt spirite, deci tu, oricine are fi, care nu l-am văzut în viața lui, am făcut lucruri care pe unii nu l-am văzut în viața mea. Ca ființe umane, o fac din iubirea pentru Iisus Hristos, pentru toată umanitatea. Și această ființă și-a revenit. Și a zis așa, zice, cine ești puterea asta? Păi zic că nu, puterea e noi toți. Dar tu refuzi să-ți omori copiii. Da, păi sunt aici tu. Alo? Da, te ascult. Nici eu, Bartolomeu, nu mi-aparțin mie. Nici eu, Bartolomeu, nu mi-aparțin mie. N-am cum să mi-aparțin. Eu aparțin creației. Aparțin lui Iisus Hristos. Da. Am copii care nu vorbeau. Foarte ușor. Copiii până la 12-13 ani îi vinde cel mai ușor. Dar trebuie să respecte niște lucruri. Să nu se uite la televizor, să nu se uite pe telefon și asta. Păi, rezoluționare. Dar numai noaptea se rezolvă lucrurile astea. Trebuie să ai determinarea și dorința aia să faci bine. Dacă nu o ai, nu o faci de o ființă umană cu 6 săptămâni și zic, uite ce faci tu. Te duci la muncă și nu muncești. Noi trebuie să, tot ce facem în esență, orice trebuie să căutăm esența din acel lucru. Prima dată sunt aparențele și după aia vine esența. Trebuie să ajungi la esență. Deci, în această țară, că locuiesc în această țară, n-ar trebui să mai existe nicio ființă umană bolnavă. Fiecare eu sunt dispus. Mama sau tata să învăț să fac aceste lucruri. Păi niciunul nu ar mai fi bolnav. Dar trebuie să-ți dorești să faci lucrurile astea. Că dacă nu ți le dorești, nu se realizează.
Cam atât am avut să spun pe această întrebare. Bartolomeu, conștiința conștientă, ai afirmat că este lumina iubirii și puterea ființei umane. Ce reprezintă această conștiință conștientă? Deci noi avem conștiința noastră, eu am văzut-o, noi am văzut-o în interior, eu de multe ori îmi văd corpul, mi se arată corpul pe interior. Da? Conștiința noastră este un cerc. Gândește-te așa la un cerc, care pe partea de jos este, partea cercului de jos este energia, conștiința inconștientă, unde acolo este noroiul, este negru. Da? Unde acolo ființele umane care sunt, că de-aia nu, cei care conduc planeta nu te lasă să ieși de acolo, te ține prin programe, prin mâncare toxică, da? Te ține jos ca să poți să fii controlat. Când ajungi, când depășești nivelul de 200, nu te mai poate controla, pentru că conștiința primește lumina albastră, lumina lui Hristos care vine, da? Că de-aia trebuie să ne îmbrăcăm toți în îmbrăcăminte zi și noapte de culoare albastră. Nu spune nimeni asta pe pământ. Nu vor să, mai unii vor să ajungă și alții nu. Deci, dacă nu spui adevărul, nu poți să ajungi. Deci, adevărul nu e doar pentru tine și pentru alții, da? Și atunci, când tu ești jos în conștiință, da? Tu ai numai gânduri negative. Având gânduri negative, tu primești doar energie negativă. Deci, energia e de două feluri. Albă și neagră. Când conștiința noastră este inconștientă, energia este neagră. Deci nu putem să ne... Că foarte mulți am văzut. La biserică, am întrebat preoții, te-ai întâlnit vreodată cu Iisus Hristos? Zice, nu, păi nu vine să vorbească cu noi. Păi de ce? El vine să vorbească cu toți. El când transmite Iisus Hristos mesajele, transmite nu doar pentru mine, Bartolomeu, pentru toți. Dar dacă tu, zic, te uiți pe antena 1, nu poți să vezi și pe aia, și pe antena 1, și pe Dumnezeu, și pe aia. Nu. Trebuie să fii conectat la Iisus Hristos. Da? Când urci în partea cealaltă, da? Când te eliberezi, conștiința devine conștientă și la nivelul superior apare iubirea, apare lumina. Lumina are toată informația. Că de-aia Iisus să aducă lumina. Ce să facă? Să mătre toată negativitatea. Da? Să aducă lumina. Când aduce lumina, aduce iubirea, puterea și adevărul. Deci, atunci tu, ca ființă umană, nu poți să mai faci, că mă rog la Iisus Hristos ziua, seara, că mă rog că am eu o treabă, nu știu ce, și toată ziua fac lucrurile pe invers. Nu, atunci conștiința nu te mai lasă. Nu mai poți să faci. Niciodată. Niciodată. Chiar dacă, niciodată, zic, n-am cum să fac așa ceva. E împotriva conștiinței mele. Și așa o să zic, așa o să ajungă toată umanitatea. Ce nu cred? Zic, înseamnă că nu mai ești pe pământ. Toată umanitatea va ajunge acolo. Deci, noi nu trebuie să stăm în partea de jos. Este conștiința inconștientă. Noi trebuie să stăm în partea superioară. De-aia trebuie să lăsăm alcoolul, țigările, dulciurile și lăsând lucrurile astea, noi trebuie să cerem insistent lui Iisus, doar lui Iisus Hristos, nu la altcineva. Maica, nu. Iisus Hristos. Trebuie să ne rugăm pe fiecare zi să ne elibereze de energia negativă. Că degeaba facem lucrurile astea dacă corpul nostru subtil nu este eliberat de energia negativă. Da? Eu am văzut oameni care au făcut cancer și care eu am spus, zic că nu mai trăiește mult, maxim 9 luni. Nu văd al meu, zic, uite, a făcut accident cerebral, zic, pleacă. Și cum adică pleacă? O ascultă ce spun. Și la 9 luni de zile a plecat. Și dar cum? Pe eu l-am văzut că pleacă. Zic, când îi vindecă corpul fizic, că doctorii văd corpul fizic, nu-i văd corpul de lumină, trebuie vindecat corpul de lumină. Deci, lumina când vine în corpul de lumină, o prelucrează corpul și după aia o transmite în energie în corpul fizic. Dacă corpul de lumină e bolnav, el ce transmite? Negativul. Și atunci te omori singur. Asta Bartolomeu, pentru foarte mulți oameni există acum diverse
gânduri, pentru că din din comenturile care ni se dau, pentru ei este ceva nou ca să vină o ființă umană ca tine și să mărturisească din mesajele subtile care se transmit pentru România și pentru noi oamenii, să ne ridicăm vibrația încât să primim din planul subtil mesajele constant. Întrebarea pe care o am acum, putem să spunem lucrurile practice, adică ceea ce ai enumerat tu, și aș mai adăuga câteva, pe lângă renunțarea la alcool, la dulciuri, la produsele pasteurizate, la privitul la televizor, la social media, la răutățile exprimate, la emoții negative exprimate. Ce altceva ar putea să facă prin rugăciune, prin consacrare, prin evlavie, prin recunoștință față de Isus, un om când are o zi foarte aglomerată la lucru, are de crescut copii, are de plătit rate la bancă și e nevoie să-și gestioneze viața cu treburile sociale și financiare? Cum ar putea să-și țină vibrația ridicată când un om este foarte aglomerat de treburile sociale? Păi da, orice schimbare, și eu, personal, eu am da? Orice schimbare care o faci nu este peste noapte, se poate realiza. Că cineva m-a întrebat, de ce nu schimbă Dumnezeu mai repede lumea asta? Că dacă ar schimba-o mai repede, cam 90% din umanitatea ar muri. Păi ce cum? Că e Dumnezeu. Păi zi, nu, problema ești tu, nu Dumnezeu. Deci, corpul nostru nu se modelează atât de repede. Că dacă s-ar modela atât de repede, am cădea repede, cine am ridicat mai greu, da? Deci, când începi să faci o schimbare, trebuie în primul rând să ai dorință. Da? Sunt multe probleme care ai pe pământ, dar la un moment dat, când începi să faci o schimbare, trebuie să o faci treptat. Că dacă nu o faci treptat, te distrugi. Are la bancă, are de toate, dar în primul rând, orice ființă umană, dacă stă cu capul limpede, 20 fără, o să vadă după o lună de zile o schimbare care zice, n-ați trăit-o niciodată, doar când era copil și nu cum mai da? Lumina care vine pe pământ a ajuns la o vibrație foarte mare. Da? Sunt oameni care se uită la televizor ca așa sunt ei obișnuiți. Nu! Poți să te duci la muncă, poți să plătești aia, poți să faci aia, la un moment dat îți crește puterea în tine. Eu am avut odată un restaurant cu mâncare vegetală, cu indice glicemic egal sau mai mic de 55 de unități. Și au venit oameni care, de la director, de la patron până la muncitor, și mi-a spus, puneau ei, deci am avut, timp de un an de zile am ținut restaurant pe de și au mâncat pe fiecare zi. Afară de sâmbătă. Și mi-a spus așa, ce domnule, ce faceți mâncare mai bună ca acasă. Dar după mâncarea asta nu ne vine pe gât înapoi și nu ne obosește, adică ai poftă de muncă. Și ușor, îi învățam să nu mai consume alcool și să schimbă starea de bine în mine. Deci din starea de agitație apare o stare de bine. Și dacă ai răbdare, ajungi la niște niveluri și energia care începe să vină în tine îți aduce o informație nouă care tu niciodată n-ai putut să o accesezi, pentru că era la un nivel inferior. Cei de la Renault mi-au oferit în București un spațiu timp de un an de zile lângă o bancă gratuit. Și n-a vrut soția, zis, nu, gata, lasă-i în pace cu mâncarea că le trebuie educație. Da? Deci, când vrei să faci o schimbare, ia-o treaptă cu treaptă. Există o carte care am și scris-o, poate să uite în ea, sau dacă o să ajungem și la ea. Orice schimbare cu dorință, da. Orice schimbare care ți-o dorești, dacă ai dorință în tine, dar trebuie să faci pași mărunți. Și în 3 luni de zile, în 6 luni de zile, faci o schimbare care rămâi uimit de tine însuți. Eu am pus pe ecran în timpul dialogului nostru mai multe mesaje pe care le am de la tine și sunt între ghilimele pentru că sunt cuvintele tale și vreau și oamenii să știe acest lucru.
Într-unul dintre ele ai afirmat că toți filozofii antichității sunt daci din regatul Dacia, iar în curând vor fi treziți prin lumină și vor reveni la poporul primordial. Da. Deci, inclusiv, ai terminat? Da, Inclusiv împăratul Traian, da? da, Este un spirit dac. Este un spirit dac. Toată Italia, afară de... Deci, esența Italiei, toți sunt daci. Esența Italiei. Deci, orice popor are esența, afară de poporul român, da? Care este majoritar, celelalte, Italia și Serbia, esența lor, deci Serbia și Italia, ei sunt daci. Da? Deci, împăratul Traian este un spirit dac. Da? Toți cei care au plecat în Dacia au uitat de Dacia. E normal. La 3, 4, 5, 6, 7 generații uiți. Da? Tot ce s-a făcut pe această planetă s-a făcut să uite de această țară. Da? Eu nu o să spun acum și nu o să spun decât voi lăsa acest popor și această umanitate să vadă adevărul ochilor. Nu prin mesaj. Deci, în țara unde s-a născut Iisus Hristos, va apărea o ființă de lumină. În țara unde s-a născut Iisus Hristos, va apărea o ființă de lumină. Acea ființă de lumină va avea înfățișarea lui Iisus Hristos. Deci, acest mesaj l-am transmis la toate țările după această planetă. L-am transmis mai multe mesaje care mi-au fost o lege specială pentru toate cele 202 țări ale acestei planete. Da? Această țară, România, de aici va pleca tot ce s-a furat. A fost transmisă la toate țările lumii. Tot ce s-a furat din această țară și toate bogățiile vor fi rambursate în totalitate și libertatea țării. Nimeni, absolut nimeni, nu se poate împotrivi. Da. Ne-am apropiat de un nou început. Ne-am apropiat de un nou început. A fost mesajul care l-am primit. Nimeni nu poate să-l atingă pe această planetă. Nimeni. Și cei care vor fi treziți. Și când totul va fi trezit, când vor fi aici, atunci toată umanitatea va vedea cine este România. Și Iisus Hristos a spus așa: în curând voi arăta cine este poporul român. Poporul român nu știe nici până în prezent cine este. Atât am avut să spun. Care este pentru tine esența vieții, ne întreabă doamna Claudia. Ce reprezintă pentru tine? Esența vieții este conștiința mea să fuzioneze cu conștiința cosmică, cu ordinea și legea totul. Adică să te întâlnești cu Iisus Hristos și ființele de lumină cum ne întâlnim noi. Bartolomeu, deși a fost o emisiune care a avut mici întreruperi pe parcurs și audio și video, însă esența a fost comunicată, nu în cea mai bună formă, dar vom reveni cu sunet și cu imagine adică nu neapărat cu imagine, dar cu sunet mai bun decât a fost astăzi. Vom reface cu noi mesaje pe care tu le-ai primit pentru România și pentru oameni care trăiesc în România și în afara României, pentru că eu, cunoscându-te și văzând rezultatele pe care tu le-ai avut în România și le ai acum, vreau mai departe să susțin mesajele pe care tu le aduci din planul subtil către oameni, încât oamenii să fie ajutați, instruiți și ghidați și
conduși pe un drum al conexiunii, al corespondenței cu planul subtil care controlează spiritul acesta, colectivul sufletelor de pe această planetă. Și nu doar. Și îmi doresc să refacem cu o calitate tehnologică mai bună această emisiune în săptămânile care urmează. Din ceea ce am putut să colectăm astăzi, eu am pus pe ecran mesajele pe care tu le-ai avut și mi le-ai transmis mie pentru a le propune aceste emisiuni, ceea ce am și făcut-o, și toate au fost derulate pe ecranul nostru, încât oamenii să le vadă și să pună și ei întrebări. O să mai luăm alte întrebări care mai sunt ulterior acestei emisiuni în comentul de sub acest video, o secțiune de coment unde se va scrie acolo și atât Bartolomeu cât și eu vor răspunde. Și vom merge mai departe în acest periplu de mesaje pe care Bartolomeu le are ca slujire pentru planul subtil și pentru Dumnezeu și pentru Iisus Hristos, ca să reușească România să primească cu toată puterea această salvare pe care tu ai menționat-o. Aș vrea să te rog, este ceva ce ai vrea acum să adaugi ca mesaj de încheiere, de final al acestei emisiuni? Da, doresc ca tot poporul român să știe și să nu se mai subestimeze. Da. Ei sunt mult mai mult decât cred ei. Ei sunt foarte mulți dintre ființele umane acestui popor sunt spirite înalte. Da? Iisus Hristos, dacă a ales această țară, rămâne să gândiți voi de ce eu singur dintre cei 13 slujitori ai Lui am rămas în această țară. Pentru că ce fac eu nu e chiar simplu. Da? Deci nu vreau să spun eu poporul român, dar trebuie să înțeleagă că această țară nimeni n-a avut-o la valoare, dar Dumnezeu a spus această țară o voi aduce unde a fost. Tot va vedea cine este România. Să aveți încredere în voi, în primul rând în voi, să vă iubiți și să vă respectați. Să vă iubiți copiii voștri, să vă iubiți pe toți, respectați-vă. Țineți-vă la distanță, să nu vă călcați în picioare, dar respectați-vă. Deci, va veni lumina pe acest pământ. Va veni lumina în această țară. Aici va fi legătura între planul material și planul subtil. Deci toate țările lumii se vor uita la România. Această țară, Iisus Hristos, când au fost în 2014 pe pământ, nu se găsea nimeni ca să facă această lucrare. Nimeni. Deci, am întrebat, sunt 1 miliard de ființe umane. Zic, una nu s-a găsit. Ce? Una nu s-a găsit. Una n-a răspuns la apelul nostru. Numai tu. Păi zic, în România sunt foarte mulți preoți. Ei sunt cu casa lor, cu treaba lor. Ei nu sunt cu noi. Și atunci am înțeles. Zice, rămâi acolo până realizăm schimbarea. Și aici sunt. Asta am vrut să spun. Eu iubesc poporul român, o fac din pură iubire pentru ei, chiar dacă eu nu-i cunosc. Ca ființe umane și mulți m-au jignit și... Nu contează asta. Contează doar spiritul din noi. Bartolomeu, vreau să-ți mulțumesc foarte mult. Vreau să-ți mulțumesc foarte mult pentru onoarea de a te avea alături de noi astăzi și pentru mine, cât și pentru cei care au participat. Simțim că este o reală bucurie să te avem aproape și vrem mai departe să purtăm mesajul tău ca pe un steag demn de
a face din această țară o glorie pentru planul subtil, pentru Dumnezeu, pentru Iisus Hristos, încât să-i servim și să-L slujim întru totul. Îți mulțumim foarte mult pentru amabilitate, pentru timp, pentru energie și pentru resursele tale și pentru mesajele tale. Dragi prieteni, dacă mai sunt alte întrebări, vă rugăm scrieți-le în coment de sub acest video și cu Bartolomeu, slujitorul lui Dumnezeu, o să ne mai vedem în alte emisiuni viitoare pe subiecte foarte interesante în favoarea noastră și a poporului cât și a planetei. Așa că o să le facem la fel, cu îngăduința fiecăruia. O să punem sub anonimat cine este cu adevărat Bartolomeu, care este o ființă umană pe care am cunoscut-o și o cunosc și știu ce rezultate spirituale și sociale sunt. Astfel îmi permit să-l pun la suprafața domnilor voastre, ca ascultători, ca privitori la aceste emisiuni și să împreună, unde sunt mai mulți, putere mai mare, să realizăm misiunea nu doar a acestei țări, cât și a întregii planetare, încât să schimbăm la o frecvență mai înaltă fiecare dintre noi ca din propria putere frecvența la care această lume, această planetă corespunde, relaționează și se leagă de Iisus Hristos și de Dumnezeu. Bartolomeu, îți mulțumim, dragi prieteni, mulțumim foarte mult! Mulțumesc și eu!